Chisas, chisas, chisas. Tataie, când a apărut? În 1996. Mi-a spus un prieten că m-am îngrășat foarte tare. M-am umblat și cu o bască comunistă în cap și mi s-a spus tataie. Prietenul v-a spus, arăți ca un tataie? Nu. Ce faci, bă, tataie? Și de ce scrieți tataie nu cu IE, ci cu 2 de E? Tataie. Cultura hip-hop. De fapt, cum ați defini mafia? Chisas, chisas, chisas. Cel mai vizionat talk show cultural din România, Profesioniștii, în dialog cu Eugenia Vodă. Sâmbătă, la TVR1 și online pe TVR+.